Salutare băieți și bine v-am găsit la un nou vlog pe canal. Astăzi e marți, când filmez eu vlogul ăsta, mergem la sală, dăm spate. Și cu ocazia asta m-am gândit să fac o filmare în care să vă arăt antrenamentul meu complet. Câte serii, cum dau, cât dau. Deci ne vedem la sală. Un exercițiu foarte bun, las negativul 3 secunde și mă concentrez foarte bine pe contracția spatelui. Aici am filmat o serie de încălziri, am avut 3 serii de încălziri, după care am trecut la seriile de lucru, 2 serii la număr. La următoarea serie, ultima serie de lucru, unde am făcut un cluster set, 4 repetări, 20 de secunde pauză, am făcut asta de 4 ori. Am filmat doar o serie de la cluster. După care am trecut la ramatul unilateral la aparatul hoist. Eu la aparatul ăsta îi zic motoretă, mi se pare că seamănă cu o motoretă, unde am dat 2 serii de încălzire. Asta e o serie de încălzire pe care am filmat-o. După care am trecut la 2 serii de lucru, mă rog, eu am filmat doar a doua serie de lucru în care am făcut un response. Am încercat să fac 6 repetări, după care am stat 20 de secunde și am mai dat, să zicem, 2 repetări, dar 2 semi-repetări mai bine zis. Asta mi se pare un exercițiu foarte bun pentru că eu simt foarte bine dorsalul. Mai apoi am trecut la Nautilus pull-down unilaterale. La exercițiul ăsta am avut doar o serie de încălziri, după care am trecut direct la seriile de lucru. Asta e prima mea serie de lucru, am pus 43 de kg, am făcut 8 repetări, am pus cam mult, dar am dat așa. După aia am trecut la seria 2 de lucru, unde am dat 2 drop seturi. Chiar dacă repetările, după cum puteți observa, nu sunt făcute perfect, eu am tras de ele maxim până când am stors tot mușchiul, adică nu a mai rămas niciun pic de forță în el. Și am trecut la ramat cu o priză pronată, exercițiul la care am încercat să duc coatele cât mai în exterior ca să lucrez partea superioară a spatelui. Foarte important aici contracția, să simțiți contracția spatelui cât mai bine. Am avut o serie de încălziri, asta e prima serie pe care am făcut-o, am dat 10 repetări cu 80 de kg. După care am trecut la un response, am pus 85 de kg și am făcut 7 repetări, după care am făcut pauză 20 de secunde și am mai încercat să fac încă câteva. Chiar dacă nu sunt repetări complete, cel mai important e să duceți la maxim antrenamentele voastre și să încercați să scoateți maxim cât puteți. După care am trecut la tracțiunea ergometru, tot cu o priză pronată. Am folosit o priză de la Prime, una mai specială. Am targetat tot așa partea superioară a spatelui. Am făcut o serie de încălziri, 2 serii de lucru. Aici am filmat ultima serie de lucru în care am dat un drop set, de fapt am dat 2 drop seturi
Dacă prima serie a fost cu 70 de kg 8 repetări, seria a doua am dat-o cu 75 de kg, am încercat să fac vreo 7 repetări, după care i-am dat 2 dropuri, am mai scăzut din greutate. Și am trecut la umărul posterior, unde am filmat doar ultima serie, unde aveam vreo 50 de kg. Am încercat cât mai mult să simt deltoidul posterior și am făcut și 2 dropuri. După care la final, ultimul exercițiu, am făcut flexii la biceps crucifix, la scripeți. Asta a fost ultima serie la care am dat vreo 6-8 repetări pe acolo, după care am dat 2 drop seturi, tot așa doar o serie de încălzire, 2 serii de lucru. Bun, deci cam asta a fost vlogul pe azi, sper că v-a plăcut, sper că a fost util pentru voi. Eu am ajuns acasă, urmează să îmi fac o masă să mănânc și ce vreau să vă spun, nu uitați să lăsați în comentarii niște întrebări pentru Q&A, întrebări de oricare tip, de curiozități, orice vă trece prin cap.